Faza cu Dan Vâlceanu. Deci Dan Vâlceanu, la câte, eu cred omul ăla pe mine, eu am greșit față de el printr-un simplu fapt, că nu l-am cunoscut și am participat la niște chestii și am încercat să le... I-am spus unuia, ca Belgher și ca alții, ce dracu. Deci tu pe Dan Vâlceanu, îl fuzi zi și zi. Bă, l-au făcut pe Vâlceanu. S-au dus la finanțe. I-au luat raportul de la finanțe, cu controlul l-au făcut public la B1 TV. Au încercat să-l fută pe Dan Vâlceanu amândoi, bă, și el și George. Bă, tu știi cum. Deci, acum iese Dan Vâlceanu pe post, al papagal. Bă, te uiți, crede-mă, nu că aveam o impresie, mă uitam la omul ăla că totuși are o coloană. El a avut bun simț față de ăsta de Marcel. De ce? Niciodată n-a spus public. Ai văzut că le ținea intern. Ăsta l-a atacat, ăsta îl provoca. Romanescu, că vorbeam cu el eu. Ce faci? Dă-l mă dracu, îl provocă și de pielea poli ăsta. Așa? Și acum Vâlceanu, ai văzut, și cu Pecingi ne ține apărarea. Păi primii oameni care a blamat cel mai mult domnul Romanescu ăsta, domnul rahatul ăsta de om, a fost Vâlceanu și cu Pecingi. Noi când îi spuneam, ce faci, domne, că Vâlceanu e președinte acolo la PNL? Dă-ți-l mă dracu, vreau să mă dea afară, să-l fut. De nu i-a luat partidul. Deci bă, numai așa discutat despre el. Prin toate relații. Acum cine îl plânge? Că-l dădu afară Iordache? Vâlceanu, și cu Pecingin îl plânge și iese public Vâlceanu și spune că Romanescu, în condițiile în care ei doi te-au făcut prostule, bă, las că și Vâlceanu. Ei doi s-au dus la finanțe, au luat raportul, l-au trimis, știu și prin cine, la B1 TV. Raportul de a apărut la B1 TV cu curtea de atunci, că ei s-au așteptat să-l aresteze pe Vâlceanu cu tabla. A fost un scandal cu tabla, făcut tot de ei. Ministrul la vremea respectivă, care ministru, mă, nu știu ce ministru a fost ăla, de cu 20 de tone. Ăla de la Iași? Așa. Ăla a cumpărat, a luat 20 de tone de tablă prin firma lui Vâlceanu. Ei se așteptau ca tabla respectivă. Prin firma lui Vâlceanu a luat? Da. Ei se așteptau ca tabla respectivă să o fi furat Vâlceanu din complexul energetic Oltenia. Toate relațiile lor, inclusiv ivănici, la vremea respectivă, umbleau în plinceu să vadă ce face Vâlceanu. Au dat pe post, au aruncat chestia asta la București să-l fută pe Vâlceanu. Tu înțelegi? Și acum Vâlceanu iese în pula mea și te uite de el și spune Romanescu. La aplaudă. Da. Bă, omule, păi tu ce coloană ai, mă? Păi merge soarta. De-aia spun. Și la fel va face, dar nu învață nimeni din chestia asta. La fel va face când terminești cu Vâlceanu, care încă o dată spun. Vâlceanu dintre toți n-a avut, bă, nu odată nu l-am auzit eu public. Ăsta îl provoca public, nu, de-aia da, mai așa, mai... Bă, avea avut bun simț, lui, omul, adică bă, nu ne apucăm în public, nu le rezolvăm în partid. El de-aia nu se ducea în partid, că noi îl întrebam. Dom'le, la ședință cum sunt? De-aia nu-i spunea nimic în partid. Eu ce trebuie să vadă partidul? Trebuie să vadă public, că iau gâtul. Deci eu... Noi făceam strategiile astea, că de-aia spun că e și vina mea că am complotat, da? La adresa lui Vâlceanu, să-l facem pe la spate, să iese la public și Vâlceanu iese ca o marionetă acum și spune că știți care e faza? Romanescu este o pierdere pentru PNL, că a ajuns Iordache. Lor de doi oameni le e frică. Da? Primul care a fost și le-a fost din public a fost Iordache, că nu pot. Și al doilea a fost Robert. De ăsta am auzit că le era frică de Iordache. Are bani, nu poți controla pe Iordache. Da. La Iordache nu te duci cum veneai la mine un papagal și mă uitam eu și îmi spunea mie, mă să-mi bag pe la vezi ce-ai făcut, vezi ce fac. Ăștia sunt oameni care au demonstrat, oameni care au făcut ceva și oameni de caracter. Și de-aia i-au sabotat. Adică l-a sabotat pe film. Înțelegi? Și la fel o face și cu Weber, la fel o face cu toți. Sunt convins. Numai că ei în dorința lor... L-au sabotat ei pe un închisomă, despre ce vorbim. Bă, n-au, că de-aia și spus că noi ne făceam griji că în 2024 nu pierde, că nu știam că nu. Și ne spunea așa, sunt două variante, iau președinția PNL-ului și fac blat cu PSD. Deci noi știam chestia asta de mult timp. Că ne gândeam, domne, în 2024 ce faci? Că se întărește PSD-ul, că știam că n-are rezultate. Da? Și ce bă, sunt două variante. Eu trebuie să iau președinția PNL-ului. Iau președinția PNL-ului, l-am chemat pe Weber la masă, că sunt ca frate cu Weber, și își pune un contracandidat, cum a pus acum 3 ani, gen Aurel Popescu, sau gen pe care nici ei nu sprijinau. Sau, în secunda 2, 3 la PSD. Noi de mult știam, eu știam de un an și ceva de zile, că el, dacă nu va lua președinția, va trece la PSD, pentru că ne spunea nou. Dar eu zic că și dacă trece la PSD o să piardă. Părerea mea, nu știu, așa. Eu, în privința asta, eu văd lumea pe stradă dezamăgită total. Asta mai este singurul atu ca lumea de aici să vadă ce realizări are.